Ai visat vreodată un loc cald și primitor, unde să te poți relaxa după o zi obositoare de muncă, unde copilul tău să crească fericit și în siguranță? Toate acestea le găsești la compania de construcții Basconslux. Sectorul Buiucan din capitală este bogat în complexe locative construite de compania Basconslux. Unul dintre acestea este amplasat pe strada principală a sectorului, Alba Iulia 89/4. Obiectul reprezintă un bloc locativ în 7 nivele într-o zonă verde a orașului, iar ultimele 2 etaje sunt construite în stil modern, european penthouse. Toate apartamentele au fost date în exploatare în anul 2007. Fiecare apartament dispune de încălzire autonomă și ferestre termopan. La construcția complexului locativ au fost folosite tehnologii moderne. Carcasa casei este construită din beton armat. Umplutura pereților exteriori este realizată din beton celular autoclavizat. Un material de construcții modern, eficient și un termoizolant bun. Fațada casei a fost termoizolată cu penopoliuritan, iar pereții auxiliari interiori au fost construiți din cărămidă roșie și regips. La parterul complexului sunt amplasate spații comerciale. Accesibilitatea la transportul public oferă posibilitatea locatarilor de a se deplasa ușor și rapid în orice colț al orașului. Complexul imobiliar Basconslux de pe strada Alba Iulia 89 este creat special pentru confortul și răsfățul tău.